Salutare tuturor! Astăzi vă prezentăm unul dintre cele mai bune produse de export din Iran, miezul de fistic de export de la Pars Food. Selectat din cele mai bune livezi de fistic din Iran, garantăm o calitate superioară pentru fiecare bob. Calitate premium. Miezul de fistic de la Pars Food respectă cele mai înalte standarde de calitate. Fiecare bob este atent selecționat pentru a asigura clienților noștri doar cele mai bune produse. Sortare și ambalare personalizată. Oferim sortare și ambalare personalizată, în funcție de cerințele clienților, fie în pachete mici pentru consumatori, fie în cantități mari pentru distribuitori și exportatori. Livrare FOB și plată sigură. Produsele noastre sunt livrate cu transport FOB, asigurând un proces de export rapid și eficient. De asemenea, oferim metode de plată sigure pentru tranzacții de încredere. Documentație completă pentru export. Furnizăm toate documentele comerciale necesare pentru export, inclusiv factură comercială, comercial invoice, listă de ambalare, packing list, certificat de origine, certificate of origin, scrisoare de transport, bill of lading, permis de export, export permit, asigurare de transport, cargo insurance, disponibilă la cererea clientului. Certificat de inspecție comercială și oficială, Inspection certificate. Comandă acum! Pentru mai multe informații, plasarea unei comenzi sau consultanță, contactați-ne acum. Calitate premium garantată. Livrare rapidă și sigură. Plată fiabilă și sigură. Pars Food, gustul autentic al fisticului iranian în întreaga lume. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like, să comentezi și să te abonezi la canalul nostru pentru mai mult conținut.